The Death Lullaby sau Cântecul de leagăn al morții, așa se numește animeul despre care voi vorbi astăzi și probabil v-ați dat deja seama din introducerea acestui clip că nu avem de-a face cu un anime obișnuit. Înainte de toate vreau să vă întreb dacă ați auzit până acum de Midori. Este un film anime extrem de controversat despre care s-a vorbit mult pe internet în ultimii ani, fiind considerat de mulți drept cel mai disturbing anime creat vreodată. Nu l-am văzut, însă nu îl menționez întâmplător. Midori este adaptat după manga lui Maruo Suehiro, unul dintre cei mai cunoscuți și definitorii artiști ai curentului Eroguro. Pe scurt, Eroguro reprezintă fetișizarea grotescului, imagini intenționate explicite, sângeroase și profund provocatoare. Filmul anime Midori a apărut în 1992, fiind regizat de Hiroshi Harada. Însă cu 7 ani înainte, în 1985, Harada a realizat de unul singur, fără ajutorul vreunui studio, un film anime de 27 de minute intitulat The Death Lullaby. Pe acesta l-am văzut și despre acesta vom vorbi astăzi. Totuși, pentru a înțelege mai bine creația, trebuie mai întâi să cunoaștem creatorul. Hiroshi Harada s-a născut pe 13 iunie 1962 în Maebashi, prefectura Gunma, și este un animator japonez anti-autoritar, antimoralist și anticonformist, cunoscut pentru lucrările sale deranjante și radical personale. De-a lungul carierei sale a lucrat aproape complet independent, transformând animația într-un spațiu al obsesiei, al traumei și al grotescului dus la limită, ajungând să fie o figură importantă și definitorie pentru scena de animație underground japoneză. Creația sa, The Death Lullaby, apărută la începutul lui 1985, aparține genului avant-garde, un gen și totodată o filozofie artistică ce prioritizează inovația radicală, experimentarea și sfidarea normelor tradiționale. Filmul este plasat în Japonia anilor 60, o epocă ce a fost martora unei reconstrucții economice masive a țării după devastarea celui de-al doilea război mondial. Povestea... de fapt sunt două povești suprapuse una peste cealaltă. Prima, cu care suntem întâmpinați încă din primele clipe ale animeului, este despre un băiat tânăr, sărac și singur, care are un defect vizibil la dinți. Din cauza aspectului său hidos, este hărțuit constant pentru că e diferit și nu primește ajutor de nicăieri. Cealaltă poveste, mai amplă și evidențiată mai puternic spre final, este cea a modernizării forțate și a construcției aeroportului Narita. Se face referire la violențele de la Sanrizuka, o serie de conflicte civile și revolte care au implicat guvernul japonez și comunitatea agricolă din zonă. Opoziția organizată a fermierilor, a locuitorilor locali și a grupurilor de stânga a apărut din decizia guvernului de a construi aeroportul fără implicarea sau consimțământul majorității locuitorilor. Eu sunt pasionat de anime-uri obscure, însă de data asta obscur e un termen prea slab pentru a clasifica acest anime. Aș zice mai degrabă atroce, macabru, crud sau sinistru. Dar cu toate astea mi-a plăcut. Am avut ochii lipiți de laptop efectiv pe tot parcursul vizionării, analizând cât de mult am putut acest anime. Și sincer, nu regret deloc că l-am descoperit. Știți că a fost nebunie anul trecut când a apărut Taco Piece Original Sin, i-am dedicat și eu un clip întreg și cu toate că l-am criticat puțin, într-un final am recunoscut că este un anime bun și merită văzut, acordându-i nota 7. O temă principală abordată atât în Taco Piece Original Sin cât și în The Death Lullaby este bullying-ul. Ideea este că The Death Lullaby reușește să facă ceva ce Taco Piece nu a putut. Arată cruda realitate a societății. Dacă nu ești conventionally attractive, vei fi considerat inferior și lumea se va uita la tine cu alți ochi. În cazurile cele mai grave, vei fi disprețuit sau chiar agresat. Protagonistul nostru este poreclit Depa, din cauza dinților săi proeminenți. El nu e doar agresat, problema principală este reacția societății, nu abuzul în sine. Polițistul îi spune să îndure hărțuirea și să se întoarcă în clasă.
un loc care pentru el e iadul întruchipat. Profesorii îl primesc înapoi ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat și nu abordează deloc suferința lui. Cu toate acestea, cea mai tristă și șocantă scenă este atunci când, după ce este bătut de colegi și lăsat la pământ, o fată încearcă să se apropie de el. Însă bunătatea ei se transformă imediat în suspiciune și dispreț atunci când îi vede chipul. Îl percepe ca pe un potențial agresor, iar filmul arată o scenă scurtă în care Depa o violează. Însă acel lucru nu s-a întâmplat în realitate, ci doar în mintea fetei. E trist și extrem de messed up. Depa e considerat un potențial abuzator doar din cauza aspectului său. Backstory-ul lui este la fel de dur. Este separat de mama lui după ce aceasta se îmbolnăvește de o boală care o face să tușească sânge. La școală e batjocorit nu doar pentru aspect, ci și pentru faptul că este sărac. Colegii lui își permit televizoare într-o Japonie a anilor 60 în plină modernizare, în timp ce Depa are doar o fotografie a mamei sale bolnave. Magazinele de jucării sunt împânzite de reclame propagandistice cu mesaje precum "Bărbații mor în tăcere" sau "Războiul este romantismul bărbaților". Astfel, protagonistul nostru absoarbe violența și ura din jur, iar în cele din urmă cedează când mama lui se sinucide, internată în spital. Vă spun sincer că dacă nu aș fi citit câteva review-uri ale filmului, nu aș fi reușit să explic decât jumătate din aceste lucruri, pentru că totul se întâmplă rapid, iar multe chestii nu sunt explicate direct, ci mai mult trebuie tu să deduci simbolurile și mesajele. Sincer, ar trebui să mai văd filmul ăsta de vreo 2-3 ori pentru a-l înțelege pe deplin. Încă din primele secunde am fost surprins plăcut de coloana sonoră. Prima melodie redată este superbă, se potrivește perfect cu vibe-ul grotesc al animeului și are energia aceea veche a soundtrack-urilor din anii 70 sau 80. Pentru coloana sonoră, 10 din 10. Excepțională. Animația este uneori violentă, intensă, nestăpânită și frenetică, iar alteori e moale și liniștită. Filmul este foarte raw și reprezintă un exercițiu secvențial complex care îmbină animația pe hârtie, cadru cu cadru, cu picturi, decupaje din ziare și imagini live action, capete de păpuși sângerânde, șervețele îmbibate în sânge, dar și filmări de tip jurnal de știri ce surprind efectele poluării. Filmul face referințe clare la inegalitatea claselor sociale, reprezentată prin contrastul dintre oamenii de afaceri care se bucură de petreceri și oamenii de rând care trăiesc în mizerie, dezastrele de la Minamata care au devastat mediul prin substanțe toxice eliberate de fabrici, simbolizate în film de apele poluate și peștii morți, și protestele împotriva construirii aeroportului Narita, ilustrate prin zgomotul asurzitor al avioanelor care tulbură liniștea zonelor din jur, dar și prin imagini reale ale protestelor inserate în film. Nu m-aș fi așteptat la atât de multă simbolistică și la o portretizare atât de accurate a problemelor societății acelor vremuri. Acelor vremuri. Pe dracu, aceleași probleme le avem și acum, poate chiar mai grave.
toți se bat cu pumnul în piept că sunt mari activiști, că luptă pentru drepturile omului și ale planetei, dar de fapt nu fac nimic în afară de content, reclamă și clout. Da, Cântecul de Leagăn al Morții este o adevărată operă de artă de care, din păcate, nu mulți au auzit. Mulți îi dau note mici fie pentru că nu-l înțeleg, fie pentru că e prea disturbing, fie pentru că acest tip de artă nu poate fi apreciat de ei. Frumusețea urâtului. Despre asta este vorba. Eu l-am adorat. Are scor de 5.74 pe MyAnimeList. Fair enough. Inițial eu i-am dat nota 8. După ce am mai făcut research, i-am dat un 9 pentru că l-am înțeles mai bine. Cred că nota mea finală va rămâne la 9. Este genial. Și dacă nu aveți probleme cu lucrurile disturbing, grotești sau obscure, go for it. Îl găsiți pe YouTube complet, exact cum a apărut în 1985, fără vreo cenzură sau vreo scenă tăiată. De asemenea, gagii de pe Letterboxd l-au apreciat mai mult decât weebii de pe MyAnimeList, căci pe Letterboxd are un scor de 3,7 din 5, un scor mult mai mare decât cel de pe Mal. Dar da, acesta a fost clipul, m-am chinuit ceva la el, la script și la editat, pentru că, un asemenea anime, am vrut totuși să-i fac un review ca la carte și să fiu documentat măcar la nivel minim. Sper că vă veți arăta susținerea apăsând butonul ăla de like și de subscribe. Să știți că aștept și feedback-ul vostru în comentarii, mai ales dacă aveți de gând să vedeți anime-ul. Sper să reveniți la acest videoclip și să împărtășiți opiniile voastre. Eu am fost Petru și până data viitoare nu uitați să consumați doza zilnică de anime-uri dubioase. Ciao!